După ani de zile în care riveranii de pe strada Viilor au făcut numeroase solicitări la primărie pentru a le fi asfaltată și strada lor, în sfârșit se pare că în această vară minunea se va înfăptui. Reprezentanții primăriei Buzău anunță că în foarte scurt timp vor începe lucrările pe strada Viilor. Aici se va turna covor asfaltic și se vor face trotuare. Deci în primul rând Viilor începem cu a termina ceea ce am început. Mai avem foarte puțin pe Democrației, acum se termină instalația nouă de apă, magistrala de apă pe segmentul de Patrie, care nu l-am făcut, deja se înlocuiesc bordurile pe Patrie și terminăm, dacă și vremea, sperăm să se îndrepte deja vremea, așa avem speranțe și din buletinul meteo, terminăm Patriei până în Unirii, terminăm Democrației inclusiv cu trotuare, după care ne vom îndrepta, e o lucrare mai mare și atunci cu cele două echipe ne vom îndrepta pe strada Viilor. Strada Viilor trebuie profilată, reprofilată, borduri, trotuare și covor asfaltic. Cam cât o să dureze lucrările acolo? Obiectiv vorbind, dacă vremea este normală, adică în condiții absolut normale, durează cam o lună de zile, cel puțin. S-au asfaltat străzile Democrației, Patriei și o parte din Colonel Buzoianu. Odată cu finalizarea Străzii Viilor și bugetul primăriei pentru acest an se va termina, astfel că sunt slabe șanse să înceapă asfaltarea altor străzi. Dacă ar fi să se termine lucrările într-o lună jumate, cum spuneți, ar mai exista încă vreme pentru o altă stradă? Bani mai sunt? Nu. Din ceea ce avem la ora asta, în prognoză, nu avem o sursă în momentul de față pentru o nouă lucrare de așa învergură în momentul ăsta. Potrivit buzoienilor care locuiesc în zonă, strada Viilor nu a fost niciodată asfaltată, iar cel mai rău era atunci când ploua, iar copiii mergeau la școală încălțați cu cizme.